Bună seara și bun găsit, doamnelor și domnilor! Suntem la Constanța pentru a treia ediție a turneului piramidal de arte marțiale mixte, luptă în cușcă. Ion Zaftone din Moldova împotriva românului Florian Voloacă. Ion Zaftone din Moldova are 79 de kilograme, 1,70 m înălțime, 26 de ani, este de la clubul Elat Mix Fight Club din Moldova. Practică stilul de arte marțiale mixte, are o victorie înainte de limită și un meci pierdut. Așadar, la al treilea meci, Ion Zaftone din Moldova. În coloana vertebrală, în ceafă, a început prima repriză. Zaftone în short negru, în albastru din Buftea Florian Voloacă. O priză puternică pe gât a lui Zaftone. Foarte, foarte puternică. Foarte puternică ștrangularea. Arbitrul Ghergheli Otilo din satul mare, fost practicant și arbitru de judo, care este la treia gală, de 15 ani arbitrează Ghergheli Otilo. Acum caută Voloacă o trecere la sol. Din nou priză a moldoveanului pe sub braț. Lovituri puternice ale lui Zaftone. De obicei, principiul în judo era nu te opune cu forță forței, trebuie să fii mai tehnic dacă adversarul tău este în forță. Vom vedea dacă Voloacă va reuși să-l anihileze pe Zaftone. Câștigătorul din acest meci îl va întâlni în prima semifinală pe ungurul Soltes Laszlo. Zaftone a reușit o priză în lateral, să vedem cât de puternic va reuși să-și trianguleze. Are și un braț regulamentar, forțează și gâtul. Și s-a abandonat Florian Voloacă foarte tare, a prins acolo în ghilotină Ion Zaftone și din nou o victorie înainte de limită. Vă spuneam, foarte puternici luptătorii moldoveni. Avem meciuri tehnice, nu se bazează pe lovituri de pumn foarte mult sportivii din această gală. Așadar, iată cum a câștigat Ion Zaftone. O cheie foarte bună pe gât, a avut și un braț prins acolo, a strâns puternic și românul Florian Voloacă s-a recunoscut învins. Așadar, avem deja o primă semifinală între Ion Zaftone și Soltes Laszlo. S-a încheiat și al doilea sfert de finală.